Bună ziua, dragi prieteni, azi sunt cu Andreas la un loc abandonat. Asta e partea a treia, pentru că am fost cu unul alt. Găsi cu altul. Vai, și că se intru. Chiar blitz. Opa. Ține scara. Nu prea ține. Te e blitzul ăsta. Ce? Mi-e frică, Gabi. Merem? Hai. Să nu băga antena în nas. Ce auzi ce? Ce m-am speriat. Da. Hai, mă. Aici este ușa. Papa. Da, deci... Mi scară acolo. Da. Hai să plecăm. Deci, acesta a fost vlogul de astăzi. Sper că v-a plăcut și v-am pupat. Pa, pa!